Vă salut, dragi elevi! La lecțiile precedente, noi cu dumneavoastră am studiat trei mecanisme simple. Este vorba despre pârghia, mecanism simplu care reprezintă o bară rigidă care se poate roti în jurul unui punct de sprijin. Câștigăm de atâtea ori în forță de câte ori brațul forței active este mai mare decât brațul forței rezistente. În schimb, pierdem tot de atâtea ori în distanță, deci deplasarea punctului de aplicație a forței active este mai mare decât deplasarea punctului de aplicație a forței rezistente. Scriptele fix, mecanismul simplu care ne dă posibilitatea să schimbăm direcția acțiunii forței active, și scriptele mobil, ideal, cu ajutorul căruia câștigăm de 2 ori în forță, în schimb pierdem de 2 ori în distanță. Al treilea mecanism simplu, planul înclinat, care servește pentru ridicarea corpurilor la anumită înălțime. Câștigul în forță este de atâtea ori mai mare decât forța de greutate, de câte ori lungimea planului înclinat este mai mare decât înălțimea lui. Relația dintre forța activă și forța rezistentă în cazul planului înclinat, noi am demonstrat-o la lecțiile precedente pe dumneavoastră, pornind de la faptul că, uite, lucrul efectuat de forța activă numeric este egal cu lucrul efectuat de forța rezistentă. De fapt, aceasta este o regulă de aur a mecanicii, că în toate cazurile când este vorba despre mecanisme simple, ideale, în lipsa forței de frecare, lucrul efectuat de forța activă este egal cu lucrul efectuat de forța rezistentă. Aceste două lucruri, repet încă o dată, sunt egale numeric. În cadrul lecției planul înclinat, noi am folosit simularea FET pentru a studia mișcarea corpului pe planul înclinat și aici am avut mai multe opțiuni în lipsa frecării sau în prezența forței de frecare. Și uite, dacă să analizăm un corp care se află pe un plan înclinat, atunci o să vedem că pentru a-l mișca pe dânsul în sus, în cazul lipsei forței de frecare, deci vedeți că acum nu poate să-l miște în sus deoarece forța este mică, o să mărim forța până la valoarea de 200 de newtoni, o să resetăm, o să punem de la 0, deci o să schimbăm poziția corpului pe planul înclinat, mărim înălțimea până la 3 metri, ca să avem o lungime de 5 ori mai mare decât înălțimea. Deci acest plan înclinat trebuie să ne ofere un câștig de 5 ori în forță. Deci pentru a ridica fișetul care are masa de 100 de kg, deci forța de greutate este de 1000 de newtoni, trebuie să aplicăm o forță egală cu 200 de newtoni. Observăm că acum această forță nu poate pune corpul în mișcare, deoarece este prezentă forța de frecare. Dacă vom scoate opțiunea și vom crea plan naked, o să vedem că forța de 200 de newton este o forță suficientă pentru a ridica acest corp pe planul înclinat. Dacă însă vom include iarăși prezența forței de frecare, vedem că această forță nu mai poate asigura urcarea corpului pe plan. Vom mări valoarea forței și o să vedem că corpul nostru va începe să se miște la o forță aproximativ egală cu 500 de newtoni. Deci avem o diferență de 300 de newtoni și anume această diferență și este rezultatul prezenței forței de frecare. Deci, în cazul dat, lucrul efectuat de forța activă nu mai este egal cu lucrul efectuat de forța rezistentă. Numeric aceste lucruri nu mai sunt egale și anume lucrul forței active este mai mare decât lucrul forței rezistente, iar mărimea fizică care arată de câte ori lucrul forței rezistente este mai mic decât lucrul forței active se numește randamentul mecanic. Deci, definim. Lucrul mecanic efectuat în conformitate cu destinația mecanismelor simple, deci la ridicarea greutății, lucrul forței rezistente, se numește lucru util, iar lucrul mecanic efectuat de forța activă se numește lucru total sau lucru consumat. Mărimea fizică, care este egală cu raportul dintre aceste două lucruri, dintre lucru mecanic util și lucru mecanic total, se numește randament mecanic. Randamentul mecanic se notează prin simbolul eta, litera grecească eta, și se definește
ca fiind egal cu raportul dintre lucru util și lucru total. Unitatea de măsură a randamentului mecanic este joule către joule, respectiv este egal cu 1. Observăm că randamentul este o mărime care nu are unitate de măsură, deoarece este un raport, este o mărime adimensională, deoarece randamentul arată ce parte sau câte procente reprezintă lucru util din lucru total. Pentru a reprezenta randamentul în procente, trebuie să-l înmulțim cu 100. Respectiv, randamentul unui mecanism simplu primește valori cuprinse în intervalul 0, 1 sau 0, 100%. Egalitatea 100 se produce doar în cazul când forța de frecare este egală cu 0. În restul cazurilor, el este mai mic decât 1, respectiv este mai mic decât 100%. În continuare, vom demonstra cu dumneavoastră formula pentru randamentul acelor 3 mecanisme simple pe care le-am studiat până în prezent. Este vorba despre randamentul pârghiei. Deci, ca să demonstrăm randamentul pârghiei, vom porni de la aceeași definiție a randamentului, că randamentul este egal cu raportul dintre lucru util către lucru consumat. În cazul pârghiei, lucru util este lucrul forței rezistente, a cărei punct de aplicație se deplasează pe porțiunea BB', iar lucrul consumat este lucrul forței active, a cărei punct de aplicație se deplasează pe porțiunea A'. Astfel, randamentul poate fi dat de relația R dimulțit cu BB' și F dimulțit cu A'. Nu cunoașteți, din păcate, ce înseamnă triunghiuri asemenea și nu putem demonstra acum aplicând toate rigorile matematice, dar să știți că, uite, această relație dintre dintre deplasarea punctului de aplicație a forței rezistente și deplasarea punctului de aplicație a forței active depinde și de raportul dintre brațe, adică acest raport BB' către A' poate fi înlocuit cu raportul brațul forței rezistente către brațul forței active și atunci căpătăm a doua formulă pentru randamentul unei pârghii. În cazul dat, observăm că, în general, acum noi învățăm, cum ne-a spus, un algoritm de obținere a formulei pentru randamentul unui mecanism. Deci, pentru ca să obținem formula pentru randamentul unui mecanism, noi o să pornim de la formula de bază a randamentului, că randamentul este raportul dintre lucru util către lucru consumat, după care scriem formula lucrului util, este forța rezistentă dimulțit cu deplasarea punctului de aplicație a forței rezistente, care îl vom nota prin H. Lucrul forței active, lucrul consumat, este forța activă dimulțit cu deplasarea punctului de aplicație a forței active, astfel încât, în general, formula pentru randament va căpăta expresia GH către F. Uite, acești pași, pasul 1, pasul 2, pasul 3 și pasul 4, reprezintă algoritmul de demonstrare, de obținere a formulei pentru randamentul oricărui mecanism. O să vedem acest algoritm în continuare în cazul scripitelui. La scripitele fix, randamentul scripitelui fix este egal cu lucru util către lucru consumat și este egal cu R dimulțit cu D sau dimulțit cu H către F dimulțit cu L. În cazul scripitelui fix, D și L sunt egale. Deci, cât de mult se ridică corpul în sus, sau H și L sunt egale. Deci, respectiv, ei se simplifică și formula pentru randamentul scriptelui fix rămâne R către F. Raportul dintre forța rezistentă și forța activă. În cazul scriptelui mobil, avem aceeași formulă, deci pentru randament lucru util pe lucru consumat. În loc de lucru util R dimulțit cu D sau R dimulțit cu H către F dimulțit cu L, dar scripitele mobil știm precis că cu dânsul plecăm de 2 ori în distanță, adică L este de 2 ori mai mare decât D. Astfel încât aici
când simplificăm, ne rămâne 2 la numitor, iar formula pentru randamentul scriptului mobil este R către 2F. Nu vă recomand să memorizați aceste formule. Să memorizați formula R către F sau să memorizați formula R către 2F. Este important să respectați acest algoritm sau acești pași pe care i-am prelucrat la pagina precedentă. Adică formula randamentului, lucru util, lucru consumat, randament. În cazul planului înclinat, aceiași pași. Randamentul, lucru util pe lucru consumat. Lucru util, GH, lucru consumat, FL, unde F, forța activă, este suma dintre componenta tangențială a forței de greutate și forța de plecare, dar în final, oricum, obținem formula pentru randament GH pe FL. În continuare, vom rezolva probleme anume respectând algoritmul dat. Problema 19 de la dumneavoastră din manual, pagina 132. Randamentul unei pârghii este de 80%. Cu ajutorul ei a fost ridicată la înălțime de 40 cm un corp cu masă de 120 kg. Avem datele problemei, masa 120 kg, randamentul 80%, înălțimea 40 cm, transformăm randamentul din procente în fracție împărțind la 100, centimetri împărțim la 100, transformăm în metri. Întrebarea, cu cât s-a deplasat captul brațului mare al pârghiei, dacă la ea s-a aplicat o forță de 500 de Newton. Adică trebuie să-l aflăm în problemă pe acest ăla. Rezolvarea, iarăși, algoritmului. Formula randamentului, lucru util, lucru consumat, substituim 2 și 3 în 1, ca în final să obținem pasul 4, formula randamentului GH către F. În continuare, doar ne folosim de momentele pe care le cunoaștem în problemă. În loc de forța de greutate, vom substitui formula mg, astfel încât din expresia paclu vom exprima formula pentru L, pentru deplasarea punctului de aplicație a forței active. Deci L este egal cu mgh către F. Dacă vom substitui valorile numerice, veți obține rezultatul de 1 întreg și 2 metri. Alt mecanism simplu. Este vorba despre scripite. Problema 20. Un scripite mobil are randamentul de 70%, ridică la înălțime de 2 metri un corp, aflați masa corpului, dacă la capătul liber al cablului se aplică o forță de 420 N. Rezolvare. Urmărim, iarăși, respectarea algoritmului. Primul pas. Formula randamentului. Lucru util către lucru consumat. Formula lucrului util, că reprezintă lucru efectuat de forța rezistentă, G de mulțit cu H. Lucru consumat, lucru forței active, F de mulțit cu L. Deoarece este vorba despre un scripite mobil, L este de 2 ori mai mare decât H. Astfel, obținem al patrulea pas, că randamentul este egal cu GH către FL, și acum, în loc de forța de greutate G, substituim expresia mg, iar H către L reprezintă o doime, deci 2 este la numitor. Astfel, expresia pentru problema noastră, pentru randament, devine mg către 2F. Din această expresie, obținem formula pentru masă. Masa va fi egal cu 2 eta F către G. Substituim valorile numerice și obținem masa egală cu 58 întreg și 8 kg. Și cazul planului înclinat, când vorbim despre problema 22, deci avem o greutate de 3,5 kN, care este ridicată pe un plan înclinat. Pe acest plan înclinat, randamentul e 60% 0,6, înălțimea este 1,8 metri, trebuie să găsim expresie pentru lucru consumat. Deci, și trebuie să determinăm, în acest caz, anume lucru efectuat de forța activă, care este evident că e mai mare decât lucru în cazul ideal când ar fi prezentă forța de plecare.
Iarăși urmărim respectarea algoritmului. Pasul 1. Formula randamentului. Pasul 2. Formula lucrului util. Lipsește în acest caz pasul 3, deoarece lucrul consumat este mărimea pe care trebuie să o aflăm. Astfel, dacă noi vom substitui 2 în 1, vom obține formula randamentului GH către lucru consumat. Aici lucrul consumat rămâne în forma dată. Din această expresie obținem formula lucrului consumat GH către eta, iar după efectuarea calculului matematic veți obține 10.500 de juli sau 10 întreg și 5 kJ. Astfel, dragii mei, noi astăzi cu dumneavoastră am definit mărimea fizică, randamentul mecanic, am analizat randamentul în 3 situații, scripetele fix, scripetele mobil, pârghia și planul înclinat și am rezolvat probleme cu aplicarea formulei randamentului, dar totodată învățând algoritmul rezolvării problemelor pentru calculul randamentului.